Salutare, Enderman și Endermenițe și bine v-am găsit la Minecraft Survival Apocaliptic. Din păcate, cum vedeți, am în casă, dar din păcate eu am filmat, dar filmarea aceea nu s-a salvat. Și iar o să vă arăt. Am făcut drumulețul care nu duce jos de pe muntele acesta magnific. Am luat și nisip, dar o să mergem peste tot să vă arăt unde a fost în acea filmare, dar nu s-a salvat. Scuzați. Am făcut cam atât din casă, am vrut să facem mai mult, dar aici e nisipul care am vrut să se facă și uite acolo jos unde se văd și celelalte nisip acolo. Am luat nisip. Deci am zis punem niște pumpkin-uri acolo. Niște dobleci, doi doblecoi. Vedem că stă bine aici. Și aici. S-a zis că sta bine, dar nu vedem. Și acum să mergem iar să luăm lemn. Că iar nu mai coborâm pe poteca asta. Poteca veche. Măi, eu mai dat pe 2 ori. Uci că arăt. Așa. Întindem. Mai trebuie o bucată de piele. Și facem. S-a pus sapling-ul ăla. Aoleu, nu știu ce cum. Acel sapling. Mobi. Mobi este mobi. Și eu am venit aici să iau lemn, nu să vorbesc. Nu la zombie. What the fuck? Am dead lemn și mi-a dat care. Cred că era acolo ceva, nu știu. Bine. Iar vă zic, scuzați că, pentru că am filmat, dar filmarea s-a dovedit nesalvată. Nici pe de aici. Și când am văzut că nu s-a salvat, mi-au ieșit toți. Toți aia din mine. La o adică am filmat 13 minute, dar degeaba. Cotează facem mai mult în episodul de acum. Și să ne rugăm că ăsta se salvează. S-ar putea să facem puțin și acum din casă. Am făcut doar. Și acum o să facem fundația și în fine, vedem noi. O să facem pe jos și punem geamuri și cred că cam atât o să închid. Mă, cred că e de ajuns. Ce vrei că? Să-l dai și ăsta că stă degeaba aici. Măr!
revenit, am pus pauză deoarece nu cream că vreți voi să vedeți cum tai eu lemn. Și am revenit aici sus să scot tot dăstul ăsta. Eu pun de asta. Da, păi și cred că punem lemnul acesta pe jos și vom închide și noi. Și vreau să vă zic că în weekend vor apărea, adică sâmbătă și duminică vor apărea câte 3 episoade și în timpul, adică marți, de luni până vineri vor apărea 2 sau 1. Depinde de timpul care îl am și eu. Adică luni și marți cred că vor apărea 2, dar da, luni și marți vor apărea 1, miercuri așa vor apărea 2 și în weekend 3. Și multiplayer, nu o să zic cu cine, dar voi fi multiplayer. Și cred că voi face 2 etaje, după cum se vede. Da, o să mă duc să iau lemn. Uite cam că l-am prelucrat doar pe ăsta. Așa și așa. Așa și așa. Așa. Să ne urcăm până sus. Facem 1, 2, 3, 4.
Aici am arată destul de bine. O scot și sus acolo cu calță de acestea. Da. Păi, este rău. Păi da, cam atât cu episodul de azi, mă, Enderman și Endermanițe. Eu am fost Ender Overlord și au prezentat Survival Apocalypse.